După ce s-au dus magii, iată îngerul Domnului s-a arătat în vis lui Iosif zicând: scoală-te, ia pruncul și pe mama sa și fugi în Egipt și stai acolo până ce îți voi spune el. Căci Irod are să caute pruncul ca să-l omoare. Iar el, sculându-se, a luat noaptea pruncul și pe mama sa și s-au dus în Egipt. Și au stat acolo până la moartea lui Irod, ca să se împlinească cuvântul spus de Domnul prin prorocul care zice: din Egipt am chemat pe fiul meu. Iar când Irod a văzut că a fost înșelat de magi, s-a mâniat foarte tare. Și trimițând, a omorât pe toți copiii care erau în Betlehem și în toate hotarele lui, de 2 ani și mai mici, după timpul pe care l-a aflase de la magi. Atunci s-a împlinit cuvântul spus de Ieremia, prorocul, care zice: glas în Rama s-a auzit plângere și tânguire și țipăt mult. Rahila plângea pe fiii săi și nu vrea să se mângâie pentru că nu mai sunt. Iar după ce a murit Irod, iată că îngerul Domnului se arată în vis lui Iosif în Egipt zicându-i: scoală-te, ia pruncul și pe mama lui și mergi în pământul lui Israel, căci au murit cei ce căutau să ia viața pruncului. Iar el, sculându-se, a luat pruncul și pe mama lui și au venit în pământul lui Israel. Dar auzind că domnește Arhela în Iudeia, în locul lui Irod, tatăl său, s-a temut să meargă acolo. Și luând poruncă în vis, s-a dus în părțile Galilei și a venit și a locuit în orașul care se numește Nazaret, ca să se împlinească ceea ce s-a spus prin proroci, că Nazarinean se va chema. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. În vremea aceea nu era alt imperiu mai puternic și mai stăpânitor asupra lumii decât Imperiul Roman. În Imperiul Roman nu era om mai puternic decât Cezarul August. În vremea aceea, nu erau oameni mai simpli și mai îndepărtați tot ce înseamnă slavă, lumească, bogăție, mândrie și orgoliu decât păstorii din Ierusalim, păstorii din Betleem. Două puteri, una lumească și una duhovnicească. Cezarul era puternic în forță, iar aceștia erau puternici în simplitate și smerenie. Între aceste două extreme, niște credincioși, Fiul și Cuvântul Dumnezeu a venit să săvârșească lucrarea folosindu-se de fiecare în parte, pentru că a lăsat pe fiecare să lucreze după voință, dar Domnul a întors, cum se zice, cheia binelui în broasca răului. Adică Cezarul Augustus a dat poruncă și porunca lui a fost respectată până la ultimul om. Poruncă ca să se înscrie toți. Poruncă ca să știe ce are, cât are, cum are, unde are, pe cine are, să știe, să controleze, să înregistreze pe toți și pe toate. Să facă încă un recensământ. Și porunca lui a fost dusă la îndeplinire. De cine? De cei care erau în subordinea lui, direct în Imperiu, la Roma, de cei care erau în subordinea lui în provinciile în care erau în stăpânirea romană și de fiecare neam în parte care în obediență a făcut ascultare de porunca venită de la centru și toți au început să se înscrie. Iată că Mântuitorul nostru, Iisus Hristos, Iisus Credincios, și-a făcut lucrarea pe porunca Cezarului. Pentru că Arhanghelul Gabriel, venind la Fecioara Maria, în cetatea din Nazaret,
Acolo i-a zis, bucură-te ceea ce ești plină de har, Marie, Domnul este cu tine și Fiul și Cuvântul Dumnezeu s-a zămistit în pântecele Fecioare. Venind această lucrare de sus, de la Dumnezeu, s-a întâmplat taina cea din veac ascunsă și de înger neștiută. Dar iată că porunca a venit și pe orizontală, de la Împăratul Lumesc, de la Împăratul Ceresc. Și porunca de pe orizontală a început să miște lucruri. Pentru că a fost nevoit Iosif să o ia pe Maica Domnului, pe Fecioara Maria, și să meargă în cetatea Betleemului. Acolo a trebuit să se înscrie, dar n-a găsit loc nici la un han, nici la o casă de boieri, nici într-un loc unde putea să se nască, ci în peșteră, Iisus Credincioși, în punctul cel mai smerit, mai izolat, cu putință. Și porunca de la centrul centrului a avut efect până în peștera din Betleem. Pentru că așa lucrează Dumnezeu, pe forța omului, dar pe lucrarea Domnului. Pe atacul vrăjmașului și pe preluarea dumnezeiască. Și iată, iubiți credincioși, că din Nazaret s-a dus în Betleem și în Betleem s-a născut și acolo a devenit peștera centru Universului. Dar odată ce a apărut lumina, au început să se învolbure toate, au început să se miște toate, au început să se vădească toate. Și atunci, iubiți credincioși, a lăsat Dumnezeu pe cei trei magi de la răsărit să vină. Magi cunoscători ai cerului, magi înțelepți ai lumii, magi și crai de la răsărit, crai adică conducători de neamuri. Nu erau doar niște oameni de știință ce aveau și putere lumească. Aceștia au venit prin puterea lor, prin averea lor, prin efortul lor, au lăsat toate demnitățile lor în urmă, nu s-au mai uitat la nimic, s-a suit fiecare în cămila lui, sau ce aveau ei acolo, și-au plecat pe drum. Vă dați seama detașare la ei, de funcție, pentru că erau crai, de putere, pentru că aveau putere, de slavă, pentru că aveau slavă, de cunoașterea lor, pentru că aveau cunoaștere, au lăsat toate, s-au luat după stea, s-au dus și au făcut ascultare pas cu pas, de-a dus steaua întâi în Ierusalim, ca să întrebe. Întrebarea lor a răsculat Ierusalimul. Întâi puterea lumească, puterea lumească a forțat puterea religioasă, i-a dus pe arhierei, cărturari, farisei, pe toți i-a dus și a pus să caute și să citească în cărțile sfinte și au aflat aceștia, presați de Irod, au aflat prorociile încă o dată. Poate le-ați uitat, le mai citiți o dată. Poate că nu știați, uite că vă forțez eu, ca și stăpânitor, ca să nu aveți vreun cuvânt de spus. Și aveți șansa și voi, arhierei și cărturari, și eu, Irod, avem șansa să ne smerim și să spunem, dacă prorociile spun că se va naște un adevărat împărat, un adevărat rege, unul care va fi iubit de oameni, care va vindeca, va tămădui, va da hrană săracilor, orbi vor vedea și șchiorpii vor merge și toate se vor așeza, văile se vor umple și cele colțuroase se vor face netede, dacă prorociile spun așa, apoi stau deoparte, nu mă mai bag în seamă. Îmi văd lungul nasului ca și Irod, ca și rege al acelui ținut, fac un pas în spate, pentru că e unul care e trimis din cer. Iar voi, arhierei și cărturare, dacă ați fost presați de Irod și ați mai citit încă o dată prorociile, atunci ar fi trebuit în ultima clipă să vă treziți, să vă desmeticiți, să vă luminați și să ieșiți din confortul vostru, din nesimțirea voastră, din împietirea voastră, din mândria voastră, să ieșiți din toate înțepenelile minții și inimii voastre și să spuneți așa, ne-a forțat Domnul prin puterea lumească ca să dăm de prorocii. Și Irod a spus așa, m-a forțat Domnul prin puterea religioasă ca să mă smeresc. Și unii și alții ar fi trebuit atunci să vină, să devină un adevărat vultur bicefal și să înalțe, să se înalțe prin două aripi și să se ducă cu toții cu alai mare la Betleem să se închină. Dar, iubiți credincioși, nesimțiți au rămas nesimțiți,
arhierei, cărturari, farisei, cunoscători de lege, nesimțiți și împietriți pentru că n-au avut măcar bunul simț, măcar curiozitatea, să facă 2 ore la Ierusalim, la Betleem și să vadă ce se întâmplă acolo. Au rămas în confortul lor, i-au servit prorociile lui Irod și acela și-a făcut treaba. Dar Irod, iubiți credincioși, a dat poruncă să omorâți pe prunc. Iar dacă nu-l găsiți, să fim siguri că nu rămâne nimic, radem tot. Radem tot de doi ani și mai jos pe orice prunc, iubiți credincioși. Dar ce s-a dus Irod? El? Nu. El a trimis poruncă. Iar slujitorii lui au aplicat protocoalele. Cu vârf și îndesat mai mult decât se putea, n-a rămas niciun prunc. Au împlinit orbește protocolul. Indiferent cine erai tu, consilier al lui Irod, ofițer, subofițer, ostaș, ce-ai fi fost tu, oare mintea și inima ta nu se putea trezi pentru o clipă și se spună nebunul ăsta ne pune să omorâm pruncii de sabie? Nebunul ăsta a dat o poruncă pe care noi nu trebuie să o aplicăm orbește. Nebunul acesta care a dat poruncă nu este din neamul nostru. Nu simte ca noi. Este idumeu. Dar dă poruncă să moară cine? Urmașii lui Veniamin. Veniamin, fiul Rahilei. Rahila care a murit în Betleem, la nașterea lui Veniamin. Și atunci de aceea se spune că glas în Rama s-a auzit, plângere și tânguire mare. Rahila plânge. De ce? Rama era un loc mai înalt decât Betleemul, iubiți credincioși, decât Ierusalim. Era un loc mai înalt și până acolo s-a auzit plângerea pruncilor. Dar închipuiți-vă, doar plângerea pruncilor s-a auzit acolo. Plângerea taților, plângerea mamilor, a bunicilor, a bunicilor, a fraților mai mari, a celor care erau acolo, toți plângeau și răcneau văzând pruncii căsăpiți și totuși n-au făcut nimic. Au suportat văzând cu ochii lor nebunia nebunului aplicată în casele lor, în familiile lor, în frații lor, în fiii lor, în copiii lor. Și protocoalele se săvârșeau de ale lor, săbiile omorau copiii și toți erau încremeniți, paralizați, parcă hipnotizați. Și porunca nebunului s-a dus până la capăt. N-a venit porunca de aceasta de la Cezarul Augustul? Nu. Nici de la Pilat. Nu el a dat porunca aceasta. Porunca a dat-o stăpânitorul local, guvernatorul local, care a fost mai nebun decât cei care stăpâneau global lumea atunci. Și acesta, din frică să nu-și piardă el funcția, tronul, aflând că vine un rege, a dat această poruncă nebună și a amplificat. Mai mult decât recensământul, a făcut crima. Înțelegeți ce vreau să vă spun? Prin ce rânduri, iubiți credincioși, dacă aveți ochi de văzut și urechi de auzit să audă. Toți sunt vinovați de moartea pruncilor din Betleem. Nebunul de Irod, trădătorii de arhierei, poporul împietrit, cei care au ascultat porunca ostaș și așa mai departe, toți au fost vinovați de moartea pruncii. Dar, iubiți credincioși, bunul Dumnezeu lucrează dumnezeiește. Putea să se opună, să se apere, să cheme legiuni de îngeri, să se oprească totul atunci. Dar misiunea era mult mai mare. N-a venit pe pământ să instaureze o împărăție și o bunăstare pe pământ. N-am venit să aduc pace, ci sabie. Și nici nu s-a vădit adevărul și a început minciuna. Nici nu s-a vădit lumina și a început forțele întunericului să se răscoale. Și atunci, iubiți credincioși, iată că Mântuitorul își urmează calea. Precum au spus prorociile. Toate prorociile au preînchipuit chiar și fuga în Egipt. Mântuitorul Iisus Hristos, iubiți credincioși, acționează la cauză și nu la efect. De ce a avut putere asupra copiilor nebunul de Irod? Pentru că poporul nu mai respecta legea lui Dumnezeu, pentru că poporul era imoral, pentru că poporul era și cu partea lumească și în formalism cu partea duhovnicească, pentru că poporul nu mai era poporul lui Dumnezeu decât în formă,
în tipic și nu în duh. Și iată că poporul nu mai avea putere, nu mai avea trezvie. Și atunci când poporul ajunge așa împietrit, este condus de nebuni precum Irod și de împietriți precum arhiereii, care au citit prorociile și nu au fost mișcați de nimic. Și atunci ajung sus oamenii, zici că vincioși de nimic, și nelegiuiții mișună pretutindeni. Nelegiuiții din popor mișunau pretutindeni și le-a dat Domnul și a îngăduit o lovitură exact în inima lor să se trezească. Unde era inima lor? La pruncii lor. N-a sesizat nimic, poate sesizați la prunci. Și nici acolo n-au sesizat, zici că vincioși. Au urlat și atât. Viața a mers mai departe potrivit felului lor lumesc de-a fi. Dar cine a dat putere, repet, lui Irod să fie stăpân peste un popor? Chiar poporul. Cine a dat puterea arhiereilor să-i stăpânească cu atâta nesimțire, fără să le tâlcuiască legile și prorociile și să vină Mesia sub ochii lor și ei să nu simtă, să nu le spună niciun preot, să nu le spună niciun cărturar, să nu vină niciun arhiereu și să spună poporului, să strige: oameni buni, treziți-vă, acesta este momentul, acum a venit clipa, vine steaua la răsărit, pregătiți-vă că a venit Mesia. Ați auzit voi vreo unul care a venit să strige în cetate să trezească poporul? Nu. Împietriți și unii, nebuni și alții, sclintiți la minte și cei din popor, și copiii au fost uciși pentru toți la un loc. Dar cine a dat putere, iubiți credincioși, lui Irod? Pilat și mai mare lui, adică Cezarul Augustus. Cine a dat putere Imperiului Roman? Toate neamurile care stăteau în păgânism și în necredință și în imoralitate au dat putere Imperiului Roman ca să-i stăpânească, până când au ajuns la nebunia ca și conducătorii Cezarei să se numească pe ei Dumnezei. Dar cine dădea putere Cezarului să se numească pe el Dumnezeu, iubiți credincioși, să ajungă la această putere lumească și nebunie sufletească? În spatele puterii lor stăteau demonii și dracii care nu stăteau la Roma. Acolo veneau, aveau punct de lucru, iubiți credincioși. La Roma stătea împăratul și slujitorii lui obedienți, dar puterea drăcească stătea în altă parte, în Babilon și în Egipt. Acolo stăteau oculții. Acolo stăteau vrăjitorii, acolo stăteau demoni în piramidele lor și toate celelalte vrăjitorii. Acolo erau magii, acolo erau inițiații, acolo erau cei care cinsteau pe Satana ca pe Dumnezeu. Și atunci Mântuitorul, iubiți credincioși, nu stă în calea răului fizic, obținând o biruință de moment ieftină, ci începe lucrarea lui. Separă oile de capre prin prezența lui, s-a văzut clar care sunt oile și care sunt caprele, care sunt închinătorii, care sunt prigonitorii, care sunt slujitorii adevărului și care sunt slujitorii minciunii, pentru că lucrarea pruncului, lucrarea lui Dumnezeu, nu s-a făcut doar la 30 de ani când a ieșit Domnul la propovăduire manifestându-se puterea lui, nu. Când s-a lumenit, deja a început puterea lui dumnezeiască să se manifeste pe pământ prin faptul că era prunc și Dumnezeu adevărat. De aceea se zgâlțiau toate. Pentru că erau zgâlțiți fiecare la rândul lor de forurile lor superioare și zgâlția l-a plecat din partea ocultă și de acolo s-a dus valul în partea puterii lumești de la Roma și de acolo s-a dus valul în fiecare provincie în parte și de acolo s-a dus iarăși porunca până în Betleem. Și Domnul ce a făcut, iubiți credincioși? Cum îmi place mie de multe ori să spun că l-a bătut pe Satana în biroul lui. Adică, de unde au venit magii? Din Babilon. Cine erau magii? Cunoscători și puternici. Au venit, s-au închinat și au plecat pe altă parte, adică pe altă cale, cu o altă măsură, cu o altă lucrare, cu o altă putere, cu o altă lumină. Evangheliștii evangheliștilor. Și atunci, iubiți credincioși, craii de la răsărit, cu puterea pruncului, au venit și s-au deschis deșertându-se cu brațele deschise și au primit în sufletul lor har și putere dumnezeiască de la prunc. Cu această putere, cu această deschidere, 2 ani de mers pe drum a fost frământarea lor interioară, metanoia. Deschiderea lor, iubiți credincioși,
a fost atât de mare încât s-a umplut într-o clipă de har și s-au dus în Babilon și acolo, prin prezența și propovăduirea lor, au început să izgonească pe Satana din Babilon. Dar unde era dracul mai puternic, s-a dus însuși împăratul. S-a lăsat prigonit și putea Domnul să se ducă la doi pași să scape de sub stăpânirea lui Irod, unde nu mai avea el putere lumească. Se putea duce ușor în Damasc. Se putea duce în Siria. Se putea duce într-un loc mai apropiat. Dar să mergi tu în bătrân și o fecioară și un prunc, zi și noapte, atâtea zile, după cum spun unii, și tradiția s-ar fi așezat Domnul chiar în Cairo, în spericioși. Cu trenul faci o zi de mers, dar pe jos cât mergi până în Cairo. Și atunci a mers pe nor ușor, adică mersul lor a fost asistat de har, cum a fost mersul poporului Israel, din credincioși asistat de nor. A mers până acolo și așezarea Mântuitorului în Egipt n-a fost altceva decât prezența luminii și unde apare lumina fuge întunericul. În Babilon s-au zgâlțuit dracii prin cei trei magi, iar în Egipt s-a zgâlțit Satana prin prezența Împăratului Hristos, Dumnezeu adevărat și om adevărat. A acționat Domnul unde? Nu la Irod, nu la Pilat, nu la Imperiul Roman, nu la Cezarul Augustul, nu în planul fizic, ci s-a dus în planul spiritual. Acolo unde erau oculții, unde erau dracii, unde erau demonii, care aveau stăpânirea asupra Pământului prin sistemul organizat de romani, iubiți credincioși, de cei din vremea aceea. Trebuie să înțelegem aceste mecanisme, pentru că icoana se repetă perfect în ziua de astăzi. A stat Mântuitorul în Egipt, cam un an și ceva parcă se spune, până când s-a întors înapoi. Dar nu s-a așezat în Betleemul Iudeii, ci s-a dus în Nazaretul Galilei. A plecat din Nazaret, a dus în Betleem, din Betleem în Egipt. Din Egipt iarăși se întoarce către Țara Sfântă, nu stă în Iudeea, se duce în Galileea și în Galileea se așează în Nazaret, pentru că se spune Nazarenean se va chema și atunci plecând din casa pâinii se duce în casa Sfințeniei pentru că începe lucrarea de Sfințenie. Plecând din locul prescurii se continuă de la cinstitele daruri la Sfintele daruri unde începe locul Sfințeniei ca să se întoarcă după aceea din nou în Ierusalim la Bohodul Mare în altarul Dumnezeu să se săvârșească taina mântuirii, adică iubit credincioși, propovăduirea, răstignirea, învierea, înălțarea și pogorârea Duhului Sfânt. Înțelegeți lucrarea lui Dumnezeu care s-a făcut atunci, că s-a făcut pentru toate neamurile care să fie izbăviți oamenii întâi de dracii din Babilon și din Egipt, apoi să se vădească lucrarea sistemelor demonice de pe pământ a Imperiului Roman și Domnul s-a dus în Egipt, iubiți credincioși, și a trimis pe aceștia în Babilon și a lăsat pe magi în Betleem pentru că El a venit pentru toată lumea. Magii erau din Trunia, egiptenii erau alt neam, păstorii erau din alt neam. Adică erau trei direcții de credincioși. Semiții, hamiții și iafetiții. Semiții erau în poporul Israel, unde au rămas păstorii. Către hamiți s-a dus Mântuitorul în Egipt și iată iafetiții, iubiți credincioși, sunt cei pe limba cărora s-a propovăduit Scriptura, adică erau romanii, erau Sutașul, era Pilat, erau toți cei din Iafet. Și toți urmașii lui Noe au primit în felul acesta, prin lucrarea aceasta, au primit, iubiți credincioși, binecuvântarea și lucrarea lui Dumnezeu. Ce trebuie să înțelegem noi astăzi mai mult ca oricând? Ce se întâmplă pe fața Pământului nu este lucrarea doar a lui Irod. Irozii din neamul nostru, niște oameni care nu sunt de-ai noștri, dar au stăpânire în neamul nostru, oameni care pe toate le amplifică, pe toate le exagerează, de frica de a nu-și pierde tronul, aplică protocoalele cu exagerare de mor pruncii, nevinovați în fel și chip, luați pruncii ca un simbol, prin protocoale emise de ei și legi în fel și chip, în spitale, acasă, mor oamenii din porunca lui Irod. Acești irozi, din credincioși, primesc poruncă de la centrul centrului,
de la Cezarul August, de la cei care vor să creeze noua ordine mondială, dar la cei care au puterea de a organiza lucrurile din generație în generație să creeze o nouă ordine mondială, nu sunt decât și ei niște pioni care au dus mesajul pe care l-a transmis Satana, Iisus Hedincioș, din generație în generație, în oculți, până să ajungă la acest sistem global, care este scopul să-L scoată pe pruncul Iisus din inima noastră, care este lucrarea să-L îndepărteze pe Dumnezeu din biserica Lui, care este taina fără de lege să-L înscăuneze pe Antichrist în templul din Ierusalim și dacă vor fi nevoiți, vor omorî nu doar 14.000 de prunci, 7 cu 7 ori 1.000. 14.000 iubiți credincioși înseamnă cele două lucrări de care m-am amintit acum câteva zile la tâlcuirea genealogiei Mântuitorului nostru Iisus Hristos, 7 și cu 7, cele două lucrări de zidire și de rezidire a lumii, oromie, adică plinătatea. Acest număr simbol, iubiți credincioși, se referă și este valabil în toate generațiile. Ceea ce vă spunem noi și vă conștientizăm, traduceți pericopa evanghelică de astăzi, după mintea voastră clară și limpede, ascultând predicile și citind tâlcuirile părinților, traduceți-o în ziua de astăzi. Și să înțelegeți că scopul nu este nici economia, nici finanțele, nici controlul lumesc, nimic din toate astea. Lupta este să-L scoată pe Hristos din biserică prin ecumenismul blestemat și pe om să-L aducă la un control prin noua ordine mondială. Singura putere care vine, iubiți credincioși, ca să salveze pe fiecare om în parte, în funcție de orientarea și de voința lui personală, este Hristos Domnul. Ce ne doare sufletul? Că acum, în vremurile acestea, cei care ar fi trebuit să vie să cunoască prorociile, sunt arhierei, cărturare, fariseii, învățătorii de lege, care ar fi trebuit să strige poporului, treziți-vă că nu se știe nici clipa, nici ceasul. Treziți-vă că s-ar putea să dați ochi cu ochi, să dați față în față cu Antichrist și cu taina fără de lege. Treziți-vă că s-ar putea să-L vedeți chiar voi sau urmașii voștri pe Hristos venind pe norii cerului. Dar aceștia ce fac? Iau cărțile, le servesc irozilor, le servesc cezarilor, aceștia cunosc tâlcuirile și tainele noastre, organizează lucrurile din punct de vedere cabalistic, lovesc exact în tradiția bisericii noastre ortodoxe, se folosesc de cozile de topor din biserică și vor lucra în așa fel încât să fie o criză globală economică ca să te efuizeze fizic și vital, o criză emoțională, culturală, tradițională, încât să nu mai știi cine ești și a cui ești, amestecând rasele, neamurile, culturile, nemai având rădăcini, o criză spirituală în numele toleranței și a iubirii, ca să-i aducă pe toți la un potir comun și să dilueze tradiția ortodoxă și Sfântul Potir, să-l facă un potir al spurcăciunii din care vorbea papistași, protestanți, ortodoxi și așa mai departe în numele ecumenismului și într-un final să fie un război și fizic sângeros ca să pregătească terenul prin frică și teroare și supunere pentru blestematul Antichrist. Înțelegeți, iubiți credincioși, că uciderea pruncilor de către Irod a fost o prorocie în toate neamurile, s-a întâmplat în fel și chip în fiecare epocă, dar s-ar putea în timpul nostru să se realizeze de adevăratele această ucidere a pruncilor. Vă îndemnăm pe toți să vă centrați pe lumină, pe adevăr, pe puterea cea adevărată, care este Hristos Dumnezeu, pruncul din Betleem. Să nu lăsați garda jos, să umpleți bisericile, să vă împărtășiți continuu, continuu în biserică, continuu acasă, să urmați și voi, precum Iosif, să urmați pruncul Iisus. În Egipt mergeți cu El, în Nazaret mergeți cu El, peste tot mergeți cu El și să-L lăsați să crească în voi. Ce înseamnă să crească pruncul Iisus în voi, iubiți credincioși? El, din clipa în care s-a născut, a avut plinătatea puterii, a darului, a sfințeniei, a dumnezeirii și a înțelepciunii. El crescând cu vârsta și cu înțelepciunea, nu însemna că El acumula înțelepciune. El fiind înțelepciunea lui Dumnezeu, iar Duhul Sfânt fiind degetul lui Dumnezeu. El creștea și se întărea cu Duhul și cu înțelepciunea
Asta înseamnă că cu cât creștea el, înțelepciunea desăvârșită care era în el se putea manifesta potrivit cu vârsta pe care o avea. Dacă nu ar fi fost un monstru care la 3 ani ar fi vorbit ca un înțelept de 30, 40, 50 de ani. De aceea, dacă vreți înțelepciune, vreți putere, vreți discernământ, vreți claritate, vreți să cunoașteți lucrurile, să nu vă lipsească împărtășirea continuă cu Sfintele Taine. Nu mai există altă miză pe fața Pământului, iubiți credincioși. De ce să vă agățați decât de Hristos euharistic? Încă o dată spun, ne doare sufletul că acum, în vremurile acestea, în loc să vorbească arhierei și cărturarii, să vă țineți de Hristos, de împărtășanie, tocmai ei vând tâlcuirile și prorociile irozilor lumii acestea care vă joacă așa cum sunt influențați și informați de către trădătorii din biserică, care parcă ar fi de-ai noștri, dar nu sunt de-ai noștri. Voi, creștini ortodoxi, care mai aveți înțelepciune și discernământ, să insistați continuu la preot să vă împărtășească dacă aveți conștiința curată. Iar dacă nu găsești un preot să te împărtășească, duci la altul. Nu găsești, duci la altul. Iar dacă nu găsiți și nu găsiți, sigur veți găsi o monastire unde să vă împărtășească sau o parohie undeva ca un Betleem retras, un preot simplu care să vă împărtășească. Și dacă nu găsiți și nu găsiți, în fiecare zi vă găsim aici, ne găsiți aici pentru iertare, deslegare de păcate, binecuvântare și împărtășire. Dacă vreți cu adevărat să faceți ceva, bucurați-vă de darurile care le aveți în familie și le puneți pe masă. Bucurați-vă de tot ce aveți de liniște și pace. Dar, dacă vreți să faceți cu adevărat un protest în țara aceasta, de la Crăciun la Bobotează, să nu stea unul în casă, bătrân, tânăr, copil, prunc, unul să nu stea în casă, milioane să fiți la biserică, continuu zi de zi, să vă împărtășiți cu Sfintele Taine și veți putea mișca ceva în neamul acesta. Iar dacă nu, cu acțiuni sporadice, din când în când, în față, în piață, în stradă, în fața lui Irod, nu veți putea reuși nimic. Dacă nu veți începe să loviți în Duh, așa cum a lovit Domnul în Egipt și în Babilon, și de acolo se va cutremura Cezarul, Pilat și cu irozii lumii acestea. Începeți să luptați cu duhurile necurate, pentru că lupta noastră nu este împotriva trupului și a sângelui, ci împotriva domnilor, stăpânilor. Cu duhul necurat nu lupți doar cu postul și cu rugăciunea. Acestea sunt instrumente de lucru. Cine poate să lupte cu adevărat este Hristos euharistic din inima ta. Deci, încă o dată, conștientizez. Dacă vreți să faceți ceva în neamul acesta, să fie bisericile neîncăpătoare, între Crăciun și Bobotează, și dacă va veni tot neamul la biserică să se împărtășească, atunci veți vedea cum se vor cutremura toate și se vor putea așeza toate după voia și binecuvântarea lui Dumnezeu. Amin.